Ziua 37 din 365. Ieri am bifat din nou profitul. Liderul Ceramica Cleopatra s-a impus cu 3-2, într-un meci pe care l-a controlat cu 60 și 1% posesie și 15 șuturi la poartă. Astăzi mergem în Spania pentru o cotă de 1,55. Ne oprim în tercera grup 12, la duelul dintre UD Tamaraceite și Villa Santa Brigida. Gazdele sunt pe podium, locul 3, în timp ce oaspeții se află la subsolul clasamentului, pe locul 11. Diferența de formă este izbitoare. Tamaraceite vine după o serie excelentă, cu victorii pe linie în ultimele etape. În contrast total, oaspeții de la Villa Santa Brigida traversează o criză profundă, venind după 5 înfrângeri consecutive în campionat. Mergem pe mâna echipei care are moralul ridicat și luptă pentru promovare. Pronosticul meu, victorie UD Tamaraceite, 1 solist. Cota este 1,55, să fie verde.